durează greu la voi. Durează greu, probabil, da. Asta. Și am promis că de când... Durează berea. Ia, uite, nu le lași așa de apă. Trebuiască la proteină, că e mai frumos. Dar netii știi ce spune Dorin? Setăta poate o vedem din Olanda. Acum, când a fost la Zigzag, la Facebook, cineva a filmat de la prietenul al meu. Dar nu a fost mult să o iau. Mă duc eu mai aproape. Acasă. Nu, de aici. E aici, el. Dar nu i-am luat-o acasă. După amiază, iar eu și acum la 9 jumate. Da, știu. Este un stand-by deocamdată. Doua zi a spus n-a trimis de nescă nicio clipă. Și când termine, la pe Și atunci a Dacă te scrii pe culețul roșu, nu? Da, ok. Nu interesă nici că e alta, nici că e tocmai. Pentru că după ce s-a întâmplat povestea cu Dănescu, Adina, când a dat telefonul să spună Da, a fost diploma ta e aici la Ionuță. Care e diploma? De ce? Că vrem să dăm noroc în tine. Vreau că nici azi nu știm adevărul. La mulți ani. Să fii sănătos, să ne trăiești. Nici azi nu știu adevărul. Care este? Este că asta Adina a Nici spus nu te-a atunci. filmat, ok? Ba da, Nici nu trebuia Am să filmat fie asta, tu e? am filmat. A fost momentul cel Asta e mai probă de Asta mă trec eu la cele mai mari realizări ale familiei. Ce divorț ăsta e divorț? Asta e la realizările familiei, o treci. Nu mai cum el fete frumoase așa. Ce crezi că asta a găsit cu toate drumurile? Dacă căutăm. Și pe urmă crezi că ele se lasă? Asta e. Bine. Așa, cum nu spunea oia mie, eu atâta pomană am făcut la aia, înainte, fiecare drum, o sticlă de sucă, Da, ce le mai duce? mă rog, 50 de mii, 100 de mii. Un pachet de gel. Așa, un pachet Nu știu câte pachete de gel. Nu știu câte whisky. Așa, mă duceam așa ceva. Și, până la urmă,